Aceștia anunță că fiecare utilizator al platformei își va putea crește suma de 1200 de lei la 90.000 de lei în prima lună. Guvernatorul Băncii Naționale și Bursa Română de Valori au creat o platformă financiară automatizată care vă va ajuta să generați venituri suplimentare. Aceasta este o nouă abordare pentru combaterea inflației și a sărăciei. După 9 luni de dezvoltare și teste de succes, suntem mândri să anunțăm lansarea unui nou program financiar care vă va ajuta să vă creșteți veniturile până la 90.000 pe lună. Parteneriatul cu Bursa de Valori va contribui la consolidarea economiei și la reducerea inflației în România. Acest proiect este destinat oamenilor, iar suma minimă de investiție este de 1200 de lei. Numărul de candidați crește în fiecare zi. București, Cluj, Timișoara, Brașov, toată România vorbește despre această platformă care le facilitează românilor atingerea obiectivelor financiare. În ultima săptămână, peste 5.000 de români s-au înregistrat pe platformă, iar acest lucru nu este surprinzător. Realitatea este că inflația crește în fiecare an, iar românii se luptă să facă față creșterii costului vieții. Coșurile de consum se micșorează, iar prețurile continuă să crească, așa că banii trebuie să îți aducă profit, altfel îi pierzi pur și simplu. Parteneriatul nostru cu băncile centrale are o istorie scurtă. Este primul program tehnologic din lume care funcționează pe pilot automat, făcând investițiile profitabile și accesibile tuturor. În prima lună, investitorii au câștigat în medie 80.000 de euro. După lansarea cu succes a aplicației la bursă, capitalizarea companiei noastre a atins un maxim istoric de 5 miliarde de dolari în doar o lună, iar numărul de utilizatori noi crește în fiecare zi. Aderarea la platformă este un adevărat schimbător de joc în lumea financiară. Mergeți pe site-ul programului și așteptați un apel de la consultantul dumneavoastră personal. Vă dorim mult succes!